Mă bucur să văd oameni incitați de seria asta și deja avem prima cerere de next video. Pup jos și hai să facem un tutorial pentru băiatul ăsta. Oh, te duci Omen? Deci mă duc KO. Faci video pentru Omen? Ați intrat cumva pe YouTube în 2020, cam pe când a apărut Valorantul, și ați găsit un player pe nume Flexinja, care făcea mega player cu Omen și era cel mai tare și ai zis: uite ce, eu nu pot, și ați făcut contract pe Omen. Ați reușit să-l deblocați. Ați jucat un unrated cinstit și v-ați dat seama că, bă, eu știu numai două scheme să fac de la băiatul ăsta și în rest nu prea mă descurc. Sau numai eu am pățit? Ok. Omen este un... Nu pot să cred că din al doilea video deja nu mai pot să mai fac glume cu originea campionilor. Nu vreau să intru în lore cu agenții pentru că durează prea mult și voi sunteți aici ca să vedeți cum se joacă. Dar, pe scurt, Omen e ceva experiment eșuat cu amnezie care moare și în continuu este în pain și vipera de Viper știe cine este, dar nu vrea să-i spună. Fai. Deci, asta e, înainte să mor îmi doresc un singur lucru și o să dau și 500 de lei pentru Valorant dacă se poate întâmpla așa ceva. I want Viper to sit on my face and start farting like bruh. Gen, efectiv brrr. Yes, you. Brrr. What the fuck? În direct la mine nas. Bruh. I want her to commit war crimes on my face. Omen este un controller. Nu controller de PS5, ci rolul de controller. Adică ai niște beșini din astea numite smoke-uri, cu care de obicei îți încurci echipa și rare ori mai le folosești ca să încurci pe adversari. In my humble opinion, este o combinație de duelist cu controller din cauza celorlalte abilități. Și asta îl face cel mai fun controller de la RATT. Prima abilitate, Shrouded Step. Cea mai frumoasă abilitate ale Omen. Teleportul lui cu două charge-uri. Abilitatea asta, când apeși pe ea, vezi unde te poate teleporta și când apeși din nou după un mic channel să te teleportezi acolo. Foarte important, în timpul channel-ului tu nu poți să faci nimic și ești un easy target, deci încercați în afara viziunii adversarilor sau când sunt blinduiți să faceți chestia asta. Abilitatea asta are foarte mare potențial de outplay, dar să ne înțelegem, outplay înseamnă și pentru tine și pentru adversari. Cea de-a doua abilitate, paranoia. Omen aruncă cu un orb care pe cine atinge îi dă nearsighted. Adică nu vezi mai departe de vârful nasului și auzi înfundat. Această abilitate poate să treacă prin pereți și prin obiecte. Abilitatea asta combinată cu tot kitul Omen îți dă potențial de outplay de 2 ori mai mare decât dacă avea doar teleport și smoke. Important de știut este că paranoia funcționează și pe abilitățile campionilor. Abilitățile lui Killjoy, camera lui Cypher, el este în următorul video by the way. Abilitatea lui specială, Dark Cover. Asta este beșina lui Omen, care are două charge-uri. Când apeși E, ascendezi astral și începi să vezi în 4 dimensiuni ca să alegi unde să te beșești pe hartă. Ultimata, From the Shadows. Omen moare un pic și se respawnează oriunde vrea el pe hartă. În locul nou în care vrea să se spawneze, începe să vadă încet harta și oamenii pot să tragă în tine ca să-ți dea cancel la ultimată. Ție ți se consumă ultimata și tu rămâi la locul unde erai. Acum că știm ce fac abilitățile lui Omen, putem să vorbim mai simplu despre ce faci cu el. Ca terorist, încerci să blochezi viziunea polițiștilor pe site-uri cu bășinile tale. Și dai Q înainte de a intra în site în caz că se ascunde cineva așa după un perete și să-și ia blind. Știu că este nearsighted, dar blind e mai la îndemână. Dacă ai pe cineva cu blind în echipă cu care te poți coordona, poți să pui la intrarea în site un smoke și apoi blindul fix înainte să ieșiți voi și ce crezi, toată lumea să fie blinduită, în afară de echipa voastră care de-abia atunci iese din smoke. Ca terorist ai două variante. După ce se plantează, îți găsești un loc unde să campezi și mai blochezi viziuni cu beșina ta, sau, dacă te crezi șmecher, joci ca un duelist și te duci să faci scheme cu teleport, cu Q, cu chestii, cu... din astea. Poți să faci asta. Dar ai șansa să pierzi pentru că nu ai apărat bomba. Pe defense, încerci să încurci pe atacanți cât mai mult. Pui smoke-urile așa încât ei să trebuiască să iasă cât mai în vedere sau cât mai în mijlocul site-ului pentru a da pick, sau poți pur și simplu să faci tot felul de scheme în care îți pui smoke-ul, te dai în spatele lui, în spatele adversarilor, dai cu blind, dai cu... scheme, scheme. Poți să mori. 1, 2, 3 oameni. Poate și mai mulți.
Dar de obicei schemele astea au așa o rată de 50-50 dacă funcționează. Pe scurt, Omen este un agent foarte versatil cu care poți juca în foarte multe feluri. Poți da fail la play-uri, în toate felurile posibile, dar când îți iese un play, te simți așa ca un zeu, man. Fac, aici nu pot să fac schema. Do you like kebab? Fuck no! Gata. Why you like kebab? Good job, boys! Even the kebab ones, good job. Omen, do you love kebab? Fucking hate kebab. I eat shawarma today. I fucking fart all day. That shit fucking sucks. Uai ce-am trolat ieri în rank cu Viper. Ai de pula mea de câte ori am murit cu spike-ul mid. Uai, și începutul nu o să mă înjure în British English. Și bună dreptate. Și a zis cunt, da, și a zis cunt sau ceva cu accent britanic și am zis oh good, a British boy și atunci și-a dat disconnect. Eu n-am spike-ul. Ba, eu am spike-ul, ce pula mea. De ce l-am? Eu nu l-am luat. Mi l-a aruncat cineva, m-a trollat cineva. Earlier that day. Arabă. Plant. Doamne, ce dash și-o dat jet. Vai de pula mea. Mamă! Ei de pula! I was biding my time and gathering my strength. E în spate cineva. Spate, da. Doamne! What the fuck are those flashes? Ah, fuck. Voi ce faceți, dragii mei? Ce tulta? Nu, acum, futut! Bă, ce prost ești! Stați acolo? Nu, nu e Să aici. choke point-ul ăla majoritatea. Da. Așa, nice baby. Shit. No! Doamne, dar tăti! Hai de pula mea. E acolo sus. Da, știu. Ah, ok. Oh, man! Am tras pe I pula. shit my ass. Efectiv. Mulțumesc de atenția acordată. Observ că sunt măcar 3 oameni care le-a plăcut video anterior și mă bucur. Nu uitați de subscribe, like și share și să văd în comentarii ce agenți vreți să vedeți mai departe, să învățați cum să vă jucați. Vă pup!